Bună ziua, doamnelor și domnilor! Mulțumesc presii pentru că ați dat curs invitației noastre. Așa cum am anunțat acum câteva zile, am invitat la dezbateri pe tema securitate națională pe prim-ministru interimar al Republicii Moldova, domnul Aurelie Ciocoi, și președintele Republicii Moldova, doamna Maia Sandu. Deoarece considerăm că securitatea națională este pusă în pericol. Securitatea cetățenilor este în pericol. Luând în considerație că cei doi oponenți nu ne-au onorat cu prezența astăzi, voi spune viziunea Partidului Politic Pace și a mea ca lider politic ce ține de securitatea națională. Republica Moldova este un stat tânăr și vulnerabil. Este un stat din care dispar ziua în amiază mare judecători și nimeni nu-i poate găsi nici până ziua de astăzi. Vorbesc despre cazul Ceauș. Republica Moldova este un stat în care ziua amiază mare pot dispărea 4 persoane și nu pot fi găsite multe zile la rând, dar într-o zi să le depistăm că sunt în penitenciarele din regiunea transnistreană. Și fără a exista o reacție efectivă a organelor de drept și de aplicare a legii pentru prevenirea astfel de situații. Un stat în care personaje care au furat 1 miliard candidează a nu știu câtă oară la funcția de deputat în Parlamentul Republicii Moldova și nimeni nu-i poate opri sau nu-și dorește acest lucru. Un stat în care delegația politică al unui partid politic mergând la întâlniri cu diaspora peste hotare este reținută abuziv, este lipsită de libertate de aproape 16 ore, iar Ministerul de Externe nu face altceva decât să facă un diserviciu partidelor politice care le controlează. Ce garanții poate să dea acest stat cetățenilor de rând? Ce garanții pot da acest stat și acest Minister de Externe cetățenilor Republicii Moldova care sunt la muncă peste hotare sau pleacă la odihnă? Noi suntem mândri că suntem moldoveni. Ne-am dorit un stat în care să fim mândri să ne apere drepturile noastre a tuturor cetățenilor, care să aibă ambasadori ce simt în slujba cetățeanului. Ori ambasadorii care muncesc peste hotare au salarii de 10 de mii de lei sau multe mii de euro, apartamente luxoase închiriate și mașini confortabile care sunt pe seama impozitelor plătite de oamenii care muncesc la muncă peste hotare, în diaspora sau aici acasă, care și-au lăsat copiii plângând și cu un dor enorm față de părinții lor. Spunem că Republica Moldova este un stat vulnerabil pentru că stăm prost și la capitolul apărare, și la capitolul ordine publică, și la capitolul prevenirea atacurilor cibernetice. Și statul nostru este foarte vulnerabil la acest capitol. Avem nevoie de o armată profesionistă cu militari antrenați, de forțe de ordine, polițiști bine pregătiți și dotați, cu salarii decente, aici, la noi acasă, care să fie mândri că fac parte din instituțiile de forță și aplicarea legii. În activitatea lor trebuie să se bazeze pe lege, patriotism, curaj și onestitate. Asta trebuie să facă oamenii în epoleți. Când am plecat din poliție în anul 2019, declaram atunci că voi consolida o echipă de oameni profesioniști, adevărați patrioți ai Republicii Moldova, cu care împreună vom crea un partid politic care va evalua Republica Moldova spre bine, spre prosperitate, pentru urmașii urmașilor noștri. Și astăzi sunt mândru de echipa pe care am onoarea să o conduc, echipa Partidului Politic Pace. O parte din tineri și ceilalți sunt prezenți aici, alții muncesc în teritoriu. Dar ca să realizăm aceste deziderate și aceste obiective pe care le așteaptă cetățenii de la politicieni de mai bine de 30 de ani, avem nevoie de susținerea dumneavoastră. Avem nevoie de votul dumneavoastră ca să accedem în Parlamentul țării. De acolo să adoptăm cele mai bune legi, cele mai bune politici pentru oameni. Dar în același timp, știm că Republica Moldova este un stat tânăr. Știm că Republica Moldova este un stat firav. Iar dacă vrem să-l creștem,
mai puternic. Avem nevoie de oameni cu experiență, de oameni cu caracter capabil să stea drept cu coloană vertebrală, indiferent de pericol, indiferent de provocări, indiferent de situația cu care se ciocneștem. Ca să facem ordine în țară, noi am înaintat la funcția de ministru afacerilor interne cel mai profesionist și integru conducător, colonelul Mihai Ciubăciuc. Ca să facem ordine în țară, mai întâi trebuie și vom face ordine în politicienii și funcționarii corupți de cel mai înalt nivel. În egală măsură trebuie să facem ordine în tot ce înseamnă criminalitate, crimă organizată și tot ce înseamnă dezmăți în Republica Moldova. Acest lucru nu îl poți face dacă nu conduci fie entitățile de profil sau o comisie parlamentară care poate supraveghea și gestiona legalitatea activității Ministerului de Interne, Ministerului Apărării, Ministerului Justiției, Serviciul de Informație și Securitate, Centrul Național Anticorupție, Procuratura Generală și alte subdiviziuni responsabile de respectarea, aplicarea legii și ordine în Republica Moldova. Până nu poți gestiona activitatea acestor instituții asupra cărora ar putea avea putere legislativă și juridică, vorbim aici de Comisia Securitate Națională, Apărare și Ordine Publică, nu va fi ordine în Republica Moldova. Noi, în calitate de partid politic, ne-am asumat, odată ajuns în Parlament, conducerea Comisiei Securitate Națională, Apărare și Ordine Publică. Gestionând această comisie puternică, dar și foarte responsabilă, noi suntem încrezători că vom face ordine în țară, pentru oameni. De aici, din cadrul acestei comisii importante din Parlament, vom conduce lupta anticorupție. De aici vom face ordine în Moldova, pentru oameni. Pentru că avem nevoie de instituții în care cuvântul ordine să fie respectat. Și respectarea legii, indiferent de persoana căruia trebuie să fie aplicată, să fie în egală măsură. Avem nevoie de o justiție care să facă dreptate tuturor oamenilor simpli, nu doar celor care au foarte mulți bani, ceea ce se întâmplă, cu părere de rău, astăzi în Republica Moldova. Avem nevoie de o strategie națională de securitate. Și dacă vreți denumirea acestei strategii, noi am elaborat-o. Se numește Moldova puternică. Moldova puternică înseamnă un stat prosper, un stat puternic, respectat pe plan internațional, un stat care poate să-și apere cetățenii aici, la noi acasă și peste hotare, un stat care are oameni în epoleți care sunt mândri de profesia pe care au îmbrățișat-o. Și acest stat se bazează, dar și această strategie se bazează pe trei piloni. Pe integritatea teritorială a țării, pe securitatea economică și securitatea cibernetică a statului, pe ordine în țară. Din punctul meu de vedere, dar și a echipei de profesioniști pe care o conduc din cadrul Partidului Politic Pace, securitatea statului, actuala componență a Consiliului Suprem de Securitate, este una care vulnerabilizează și mai mult Republica Moldova. Sunt foarte mulți oameni slabi, nepregătiți. Toți cei care participă din oficiu în cadrul Consiliului Suprem de Securitate trebuie să aibă o experiență bogată. De experiența lor depinde cum ripostăm, cum prevenim și cum combatem adevăratele pericole asupra cetățenilor și a Republicii Moldova. Dacă cineva își închipuie că având o diplomă oarecare s-a învârtit 2-3 ori pe ONG-uri și poate face parte din asemenea instituții, se înșală amarnic. Ei își pun în pericol propriul popor,
și propria țară prin lipsa de experiență și prin faptul că au acceptat aceste funcții importante în stat. Da, poate că mulți din ei vor căpăta în timp o anumită experiență, dar această experiență a lor ne va costa foarte mult securitatea cetățenilor și securitatea statului nostru. Noi avem o viziune clară. În astfel de subdiviziuni, ca Consiliul Suprem de Securitate, trebuie să fie oameni profesioniști. Cei care, cel puțin 10 sau 30 de ani, au lucrat în instituțiile de drept și aplicarea legii, a căror experiență, statut și responsabilitate nu poate fi pusă nicio secundă sub îndoială, a căror decizii luate prompt și la timp în cazul când cetățenii sau statul este pus în pericol, să aducă liniște aici, la mai acasă. Din acest punct de vedere, PACE consideră că Consiliul Suprem de Securitate trebuie reformat. Din el trebuie să facă parte doar oameni cu experiență bogată, oameni cu caracter și oameni hotărâți, așa cum sunt în cadrul partidului politic Acasă Construim Europa. Iar Serviciul de Informații și Securitatea Statului trebuie să aibă un raport direct cu Comisia Parlamentară Securitate Națională, Apărare și Ordine Publică. Este un serviciu de inteligență care trebuie să aibă independență, trebuie să aibă atribuții extrem de extinse pentru protejarea securității cetățenilor și a statului. Ei sunt cei cu atribuții de care liniștea poporului și statului nostru depinde foarte mult. Ei nu trebuie să fie cu un conducător deasupra altui conducător. Trebuie să fie un serviciu puternic, inteligent și, bineînțeles, că un serviciu inamovibil, fără ingerința altor persoane dintr-o parte. Și acest lucru ne propunem și îl vom realiza odată fiind în Parlamentul Republicii Moldova. PACE vine să facă ordine în Republica Moldova pentru oameni. Și strategia Republicii Moldova, Moldova puternică, strategia de securitate națională a statului, este un concept și un document care va schimba viziunile, dar și tot ce înseamnă securitatea cetățenilor noștri în țară și peste hotare și securitatea statului. Noi vom fi mândri de instituțiile statului care ne vor apăra în țară și peste hotare. Drepturile și libertățile și ori de câte ori vom fi în dificultate, ne vor sări în ajutor, vor fi alături de noi, ne vor proteja și moldovenii nu vor mai fi umiliți atât aici la noi acasă sau peste hotare. Moldovenii și alte persoane nu vor mai fi răpite ziua mează mare și duse și nu să nu știm cu lunile unde se află acestea. Moldovenii se vor simți în siguranță în țară și peste hotare, pentru că instituțiile statului vor fi conduse de oameni puternici, profesioniști. Facem ordine în țară, împreună cu Partidul PACE. Acasă construim Europa. Bineînțeles că am vrut să discutăm cu oponenții pe care i-am invitat aici despre mai multe lucruri importante. Am spus asta și în conferința de presă. Mi-aș fi dorit să discutăm cu președintele țării, Maia Sandu, și cu prim-ministrul interimar Aureliu Ciocoi despre tensiunile din zona de securitate, și vorbim aici de regiunea transnistreană, provocările de pe tot perimetrul limitrof cu regiunea transnistreană, reforma Armatei Naționale, care trebuie să aibă o instituție puternică, o instituție profesionalizată, o instituție care să răspundă tuturor pericolelor interne și externe. Am vrut să discut aici despre cazul judecătorului Ceauș, care a fost răpit de Republica Moldova și nimeni astăzi, nicio instituție de Republica Moldova nu poate să iasă clar și respectat. Să spună cine a comis această crimă foarte gravă în privința unei persoane, cine a comis această infracțiune și a dat o palmă puternică Republicii Moldova la nivel internațional, dar și serviciilor de aplicare a legii și securitatea statului, răpind judecătorul de Republica Moldova și ducându-l într-o direcție necunoscută. Mi-aș fi dorit astăzi să discutăm aici cu oponenții mei despre rețelele de spionaj
și defilaje ilegal pe care și le-au tras politicienii cu trecut criminal, care urmăresc oponenți politici, demnitari de rang înalt din Republica Moldova și fac tot felul de materiale, video, foto, publică tot felul de informații din viața privată a cetățenilor, dar pe unii din ei este bănuiala că și îi șantajează. Mi-aș dori aici să discut cu oponenții mei, cu doamna Maia Sandu, cu domnul Aureliu Ciocoi, despre delegația Partidului Politic Pace, din care am făcut și eu parte, care am fost reținuți la Moscova, abuziv. Despre faptul de ce n-au acționat în cele 16 ore când eu am stat în izolatorul din Moscova. De ce nu au telefonat, de ce nu s-au prezentat la aeroport către colegii mei, către doamna Valentina Geamănă și domnul Alexandru Cârpa, măcar să le acorde asistență juridică, fie și la telefon. Dar au stat și au scris mesaje denigratoare și au făcut deservicii partidelor politice pe care i-au numit. Mi-aș fi dorit să discut cu acești conducători ai statului, doamna Maia Sandu și cu domnul Aureliu Ciocoi, despre reprezentanța lumii criminale, a crimii organizate, despre interlopi care se rup la putere și dacă nu-i vom opri la timp, o să-i avem în Parlament și în Guvern, cu regret. Și acești oameni nu vor fura un miliard, vor fura trei sau mai multe miliarde. Vor nenoroci acest popor, iar țara se va întoarce un haos din anii 90. Este regretabil că nu au găsit de cuviință ca să fie alături de noi, să vorbească poporul nostru despre ce se întâmplă în Republica Moldova. De ce oamenii nu se simt în siguranță și de ce noi trebuie să ne apărăm singuri pe cont propriu când avem instituții ale statului care primesc salarii. Avem instituții cu conducători care au grade serioase. Avem președinte de țară care este președinte al Consiliului Suprem de Securitate și președinte al, este comandantul forțelor armate. Avem prim-ministru care conduce și are în subordinea sa mai multe instituții importante care trebuie să asigure securitatea oamenilor în țară și peste hotare. Voi califica această neprezență acestor două persoane ca lipsă de curaj. Ca faptul că nu au ce răspunde la întrebările cetățenilor despre aceste multe crime grave împotriva statului nostru, acele multe incidente împotriva cetățenilor noștri și care nu au soluții, care nu au venit în ajutor la timp, dar au stat morțiși prin birouri, au dat niște comunicate de presă, dar nu s-au implicat direct pentru apărarea drepturilor și libertăților fundamentale ale cetățenilor Republicii Moldova. Dar noi, echipa tânără de oameni profesioniști din Pace, cei care avem o viziune clară și avem deja o strategie de securitate națională, care este Moldova puternică, vom face ordine în Moldova pentru oameni. Stimați cetățeni, la 11 iulie avem alegeri parlamentare anticipate. Ați văzut că avem conducători lași. Ați văzut că avem conducători incompetenți. Ați văzut că avem politicieni care vin din lumea criminală și vor să nimerească în Parlament și în instituțiile statului. Haideți să fim înțelepți. Haideți să fim hotărâți să votăm o echipă de oameni profesioniști, o echipă de oameni integri, o echipă de oameni care vor face ordine în Moldova pentru oameni. Este echipa Pace. Echipa Pace este numărul 1 în buletinul de vot. Votați cu încredere Partidul Politic Pace pe 11 iulie și veți fi mândri de clasa politică pe care o veți delega în Parlamentul Republicii Moldova. Nu mergeți singur la vot. Mai luați fratele, sora, vecinul, un prieten, un cunoscut sau un coleg de serviciu. Este important să mergem și să votăm hotărât pentru o clasă politică nouă, pentru oameni integri și profesioniști care vor face ordine în țară, care cetățeanul va fi mândru și sigur de ziua de mâine și că statul va apăra în țară sau peste hotare. Haideți acasă, împreună, să construim Europa. Vă mulțumesc! Să fie pace!